Pregătiți-vă manualele, pentru că dacă ne aflăm în săptămâna zilelor francofone în Republica Moldova, avem și doi invitați la această temă, și anume este doamna lector universitar de la Universitatea de Stat din Republica Moldova, Elisabeth Juin. Bonjour! Bonjour! Așa. Și domnul Jeremy Petit, prim consilier din partea ambasadei franceze, dacă am înțeles corect. Bonjour! Bonjour! Dragilor, dumneavoastră sunteți traducători, așa o să fie cel mai bine. Okay. Dar, en fait, este o mare plăcere pentru mine de a veni în acest platou. Cum în anul 2016 va fi a 20 de ani când Moldova a participat în Organizație Internațională a Francofoniei. Am crezut că ar fi o traducător aici, dar... E în regulă. Eu vreau să spun că nous avons vous compris. Vă înțelegem foarte bine. Din bagajul meu de franceză care l-am acolo. Vreau să o întreb pe doamna lector universitar dacă tot avem degrabă 20 de ani. Care, la ora actuală, este locul limbii franceze pentru tinerii care le studiază și, în general, în societatea de Republica Moldova? Quelle est la place actuelle du français pour les étudiants en Moldavie actuellement? Et dans la société moldave? Oui, donc la place de la francophonie à l'heure actuelle dans les universités, elle est assez importante dans le sens où on n'est plus vraiment dans une tradition de la francophonie comme on a pu la voir dans les siècles précédents. Et on est à l'heure actuelle sur une francophonie qui est beaucoup plus axée sur le côté professionnel des choses, donc notamment avec l'aide de l'agence universitaire de la francophonie qui fait un gros travail d'insertion professionnelle en général pour les étudiants francophones qui souhaitent finalement poursuivre des études en lien avec la francophonie, que ce soit dans des pays francophones à l'étranger ou en Moldavie même. Voilà. Vous avez compris? Nu, bien sûr, eu mai am un pic, pentru că discuția din franceză că vine este foarte... Am crezut că toți moldoveni puteți... Păi dacă 20 de ani au trecut, la sigur acum fiecare pot limba franceză, să înțelegem. Da, dar vă rog să traduceți. Eu știu că 80% din moldoveni au învățat limba franceză la școală. Dar acum, cum ca doamna Juin a spus, practica de limba franceză a schimbat puțin pentru că elevii și studenți sunt mai mult interesați în rezultatele concrete pentru a învăța limbe și ei vor rezultate în termen profesional și în termen de studii și elevi și studenți care înveță limba franceză sunt interesate în posibilitatea de a merge în universitatele franceze pentru studii și pentru a lucra. Ce alte beneficii oferă studiul aprofundat al limbii franceze? Ce posibilități oferă tinerilor de la noi? Dacă tot spunem că suntem în organizația francofonă sau facem parte din grupul țărilor francofone. Quelles sont les possibilités offertes par la pratique du français? Donc, mais en plus de ça, et le fait de faire partie des États francophones. Quelles sont les possibilités? Alors les possibilités en général, finalement avec l'AEF notamment et l'ambassade de France, c'est de pouvoir acquérir une expérience professionnelle donc dans le domaine de la francophonie, beaucoup en Roumanie notamment, avec des stages professionnels qui sont créés via des partenariats en fait, avec des filiales françaises ou francophones qui sont ancrées dans la région ou même un petit peu ailleurs finalement. Et donc, effectivement, en termes de francophonie, la chose qui est importante à souligner aujourd'hui, c'est que cette année célèbre la 20e année de l'adhésion de la Moldavie donc à l'Organisation internationale de la francophonie. Et donc, à ce titre, il va y avoir beaucoup d'événements qui vont être célébrés en fait, sur l'intégralité du territoire et des initiatives assez officielles, finalement. Donc ce que ça marque, être membre de la francophonie pour les étudiants, c'est de faire partie en fait, d'une association et d'une aire géographique qui va au-delà des frontières. On n'est pas forcément et simplement dans les frontières françaises, on est bien au-delà. Voilà.
vreau să spus că sunt foarte multe oportunități pentru studenți de limba franceză. Ambasada Franței și Agenția Universitară de la Francophonie a creat multe programe ca posibilitate de internship, de staj pentru studenți de limba franceză în întreprindere și sunt multe alte posibilități. În particular, în anul 2016 va fi 20 de ani de participare Moldova în Organizație Internațională a Francophonie și noi vom să petrecem această ocazie cu mulți festivalele și mulți evenimentele. Apropo, da, ce măsuri se organizează? Ce fel de concerte, festivaluri, probabil? Unde ne invitați, ca să știm așa? Alors, en termes d'événements, ça va être un programme assez copieux, puisque finalement, toutes les organisations et tous les organes vont organiser donc, leurs propres événements. Donc on a beaucoup d'événements à l'Université d'État de Moldavie qui vont être, comme tous les ans, mis en place finalement. Donc aussi bien des concours assez traditionnels que des conférences par exemple. Et puis au niveau des organisations francophones, je pense notamment à l'Alliance française qui va organiser le festival du cinéma francophone, enfin, du film francophone. L'AUF qui va organiser des concours assez généraux en fait, pour les étudiants francophiles aussi. Un concours de la photo, un concours de journalisme et certainement d'autres événements qui auront lieu donc, de façon parallèle à ça. Donc un programme très riche. Va fi un program foarte bogat pentru că toate organismele va organiza manifestare, în particular la Universitatea de Stat vor fi mai mult concursele și Agenția Universitară de la Francophonie va organiza și multe concurse foarte general, ca concurse de fotografii și concurse de jurnalism. Alianța franceză va organiza un festival de cinematografie francofon în lunii mars și cred că va fi un deci va fi un program vast, foarte frumos și interesant. Foarte vast și în toată Moldova. Acum așa o întrebare, stimați colegi. Câți din Republica Moldova, ce procent mai exact, că numărul exact probabil nu o să mi-l spuneți, dar ce procent din tinerii care studiază, oamenii în general care cunosc limba franceză, se pot numi francofoni adevărați? Quel est le pourcentage des étudiants qui étudient français qu'on peut vraiment nommer francophones? C'est peut-être plus à vous de répondre. Ça c'est dar nu pot să nu pot să zic că este răspundere este pentru dumneavoastră și pentru parce que c'est vrai qu'il y a des universités spécialisées, mais il y a d'autres universités qui ne le sont pas, et avec autant de este adevărat că sunt secții specializate în limba franceză, dar sunt și alte studenți care poate să vorbesc limba franceză, care nu studiază în secție francofonă. Bine, dar ca să ne regăsim acum, să înțelegem fiecare, dați-ne dar să ne simțim oarecum francofoni, dându-ne o definiție concretă. Ce înseamnă să fii acest francofon? Poate cu asta trebuia să încep. Qu'est-ce que ça signifie être francophone? Alors être francophone, ça signifie bien sûr maîtriser la langue française, à quelque niveau que ce soit, mais ça va au-delà de ça, puisque la francophonie, elle véhicule quand même certaines valeurs internationales finalement, que ce soit des valeurs démocratiques, des valeurs de multiculturalité aussi, qui sont extrêmement importantes, je pense, dans le monde actuel finalement. Donc on a un vecteur finalement de paix aussi finalement. Francophonie nu mai este a vorba franceză și este o idee, este
o assemblée de valoare ca democrație, pace și este este să fii membru a o comunitate mai mare în lumea actuală. Pentru că sunt mai mulți de... să fii legat de cultura și civilizația franceză. Și sunt 300.000 de vorbitori de limba franceză. O cifră foarte impunătoare. Înseamnă că se poate. Madame, monsieur, je vous dis merci beaucoup că ați venit astăzi la noi la emisiune. Et bonne chance à vos projet. Am vorbit așadar, doamnelor și domnilor, cu Jeremy Petit, prim consilier din partea ambasadei franceze în Republica Moldova, și cu doamna lector universitar de la Universitatea de Stat din Republica Moldova, la fel, Elisabeth Join. Iar noi, ca să rămânem în acea